Statul va declanșa procedura de insolvabilitate în cazul companiei Avia Invest, care a luat în concesiune aeroportul internațional Chișinău. Anunțul a fost făcut de premierul Ion Chicu. Șeful executivului spune că această companie nu și-a plătit datoriile față de stat în mărime de 22 de milioane de lei. Mai mult, Avia Invest nu și-a respectat nici angajamentul investițional, care este prevăzut în contractul de concesionare semnat acum 7 ani. Prim-ministrul Ion Chicu a precizat că în prezent compania Avia Invest a intrat în incapacitate de plată. Suntem în 18 mai, ei încă niciun bănuț nu au achitat din datoria respectivă, de aceea statul va declanșa procedura de insolvabilitate față de acest agent economic. Ori statul Republica Moldova nu are bani să achite pentru acei care veneau în 2013 în mod fraudulos chipurile să investească. Declararea insolvabilității este motiv de reziliere a contractului de concesiune conform punctului 26.1 din acel contract. În același timp, șeful executivului a amintit că în iulie 2019, guvernul, pe atunci condus de Maia Sandu, a permis ca datoria de 118 milioane de lei pe care o are compania concesionară față de stat să fie reeșalonată. Și asta în cazul în care deja atunci putea fi declanșată procedura de insolvabilitate. Compania trebuie să achite statului ca și orice alt contribuabil. Ei nu achită. Nu mai vorbim despre investițiile pe care și le-au stumat în 2013. De ce un guvern responsabil așa procedează? Nu reeșalonează datorii care sunt, dar se străduie să apere interesele statului. Aeroportul internațional Chișinău a fost dat în concesiune în 2013 pentru o perioadă de 49 de ani. În ultimii 6 ani, această firmă și-a schimbat de mai multe ori proprietarii. Președintele Republicii Moldova, Igor Dodon, a declarat în repetate rânduri că aeroportul internațional Chișinău va reveni în proprietatea statului, iar cei care au încălcat legea în momentul semnării contractului de concesionare vor trebui să răspundă.